Bun, salutare și bine v-am găsit la un episod de Minecraft modat. Da, am rămas aici, continuăm să luăm minereuri. După cum știți, am coborât jos, noi eram acolo, am coborât și aici jos. Ok, aici avem cupru, aur. Ui, numai unul. Stați așa că mă enervează. Așa. Pac. Și aud un zombie. Redstone, exact ce-mi trebuie. O să ne folosim de redstone mult și mai vreau. Bun, aici. Bun, mie mica frică în momentul ăsta. Gata, bun. Și iată zombiul. Mergem noi ușor. Ok, zombie. Să chine el să ajungă aici. Bun. Încercăm ușor să acoperim cât de cât lava asta. Hop. Ce faci, mă? Ce faci, mă? Ui-la el. Ha, mă, aici, mă, nu-i. Fricosul. Ha, mă, hai, o notă. Mă, cred că trebuie să vin eu la el. Stai așa că eu văd mai steț. Hai, bum, i-am dat una. Bum, încă una. Sper să-mi vin mine în spate. Bun. Ho. Oh, bă. Ce? Stai, trage. Stai așa. Stai așa că nu e așa. Aoleu, avem unde-i? Uite-l, mă, eu mă la el. Ăsta e sniper, nu e arcaș. Bun, m-a speriat de numai. Mă vezi? Unii, mă. Stai că m-am pierdut. Uite. Ăsta e sniper, nu e arcaș. Ați văzut cum stă? Acolo, în întuneric. Că dacă ne ajung eu la el, mă. Bun. Hai să vedem. Dă 4! Cum, mă, că am mai luat o grămadă? Avem... What? Bă, am luat ceva greșit. Tin. What? Uite, am greșit ceva. Safire. Eu, mă, altul, bă! Aici unde vreau scheleții. Na, mă! Șmechere. Bun, să mâncăm. Nu avem de mâncare. Stai un pic să ne regenerăm. De fapt, cel mai bine ar fi să merg sus. Bun, mai avem aici niște safire. Mai avem acolo un safir. Stai așa că vreau safirul. Stai așa că nu e așa. Vreau safirul, că ne facem târnăcoape. Hop. Bun, mai avem acolo, văd că niște gold. Bă, ale diamante. Da. Mă gândeam. Ok, stați așa că aici e greu. Și gata. Încoace casa. Opa. Cupru. Bun, aparent am 4 de tinichea. Redstone, e ok. Pentru început. Bun. Pac.
culcăm. Cred că acasă se spawneze chestii. Ha? Poate că nu. Poate. Avem păsărele. Nu se spawnă nimic, e ok. Da, nu se spawnă nimic. Bun. Păi hai să punem la făcut. Avem cupru, mulțumesc. Bag și de ăsta. Băgăm, mamă. Câte chestii. Numai că nu ne trec copaci. Stai. Dacă tot să... Ui. Uite copăcer. Să-l plantăm și noi aici. E lag. Mă gândeam că nu se deschide cufărul. What? What? Bă. Ce-ar, mă? Și-a revenit? Aproape. Și ăsta? Ciudat. Tinichea, mai bagă fier. Și hai să ne ducem să luăm și noi niște lemn și cred că încheiem. Sau nu încheiem episodul, mai stăm. Să-mi fac o fermă de grâu. Bun. Și stai că mai luăm un copac. Bun. Bun. Deci am luat așa. Pac. Facem frumos un cufăr. Perfect. Opa. Bun, după asta avem nevoie de 3 de astea pentru o găleată. Ia stați așa un pic. Am modul. Ba, nu l-am. Bun. Există un mod în care poți să faci o găleată din lemn sau ceva de genul. Ok. Apă. Așa, am nevoie și de apitel. Fac și eu de asta. Și mai avem modul ăsta. Opa. Dar nu cred că există. Dar știu că se poate așa. Și avem o suliță. Da. Avem multe moduri. Și există și cuțitul. O să facem într-un episod. Bun. Cum o să vin? Stai așa că am eu lopată. Bun. Și acum faci asta aici. După aia să